Un om ar avea de făcut, ei să-l considere om. Câte mări pescărușii mai au de bătut, nu să ajungă la nisip pentru somn. Câte bombe vor mai sfârteca vieți întregi, să le interzicem pe veci. Răspunsul, prieteni, e vânare de mâini. Răspunsul, e vânare de mâini. Răspunsul, prieteni, e vânare de mâini. Răspunsul, e vânare de mâini. E toate un om, e un om, rămarea să-l spune noi. Și țară și oameni pot vieți, până liber permis de la fine. De câte ori omul vede și tace tot când capul său. Răspunsul e vânare de mâini. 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 De câte ori omul în sus va privi, până cerul să-l vadă de jos. Câte multe urechi necesare sunt, ca să audă al punilor prins. Cât mai au de murit, ca să aflăm în sfârșit, că oameni prea mulți